Salut prieteni, bine v-am găsit pe tutorialevideo.info. Acesta este un nou tutorial video din seria Ubuntu și astăzi am să vă arăt cum putem instala Google Music Manager, versiunea beta. Pentru a începe, executați comanda Ctrl-Alt-T pentru a deschide terminalul din Ubuntu, după care executați comanda sudo su pentru a lua drepturile de administrator, după care vom descărca pachetul de instalare și vom încerca să instalăm Music Manager. Google Music este lansat de ceva vreme, dar este lansat doar pentru Statele Unite, iar noi, utilizatorii din România, nu avem acces la el. Însă echipa tutoriale video a găsit o modalitate, să zic așa, prin care putem să accesăm Google Music și am să vă prezint acest lucru într-un tutorial viitor despre cum să vă faceți și voi un cont pe music.google.com pentru a vă putea uploada piesele și asculta muzică online, de unde puteți cumpăra muzică și așa mai departe. Haideți să pornim din Dash Home Google Music Manager. Țin să vă reamintesc că pe virtualizare nu merge Google Play Music Manager și eu am să încerc să mă loghez și o să vedeți și voi eroarea pe care o primesc. Da, după cum vedeți, Could not identify your computer. Eu v-am zis că tutorialele pe care le fac în Ubuntu este o, să zic așa, o virtualizare, o mașină virtuală, dar am să vă arăt din browser cum arată înăuntru, da? Da, după cum vedeți, merge și trebuie să am flash-ul instalat, nu am foarte multe instalate pe acest sistem de operare, însă, după cum vedeți, am uploadate 4 piese pe care le-am uploadat direct din Windows Vista și pot să le ascult oricând vreau direct din playerul online, da? Ok, atât despre Google Music. Eu am să vă arăt pe viitor și cum puteți să vă accesați contul direct din România, chiar dacă acest lucru nu se poate momentan. Ne auzim în tutoriale viitoare. Dacă aveți întrebări, comentarii, sugestii spre noi tutoriale, vă rog frumos să lăsați un comentariu în secțiunea de comentarii. La revedere!